Atunci când ești respectat, respectă și tu la rândul tău. Ai grijă la cunoștințele false. În lumea asta mare am întâlnit sute de persoane, unele cu suflet bun, altele cu microfoane. De ce lumea se schimbă? Asta n-am înțeles. Unii care i-am ajutat acum joacă pervers. Niciodată n-am legat prietenie din interes. Dacă ești fals, n-ai cum să înțelegi acest vers. Ai zis că ești fratele meu la bine și la rău, dar ai mușcat mâna care te-a hrănit ca un dulău. Azi mănânci cu mine, mâine cu dușmanul. Nu pot să cred ce ușor te schimbă banul. Ai ajuns să dai cu subsemnatul, duci vorba de la unul la altul. Ai stat lângă mine doar să fii spionul. Când am avut nevoie, ți-ai închis telefonul. Acum faci poze cu dușmanii, postezi periculos. Ai uitat cine te-a ridicat când erai jos. Cel mai bun prieten, cel mai mare dușman, cel mai bun frate sau cel mai aprig coșmar. Îți pot fi cel mai bun prieten, cel mai mare dușman, cel mai bun frate sau cel mai aprig coșmar. Stau tot în cartier unde am stat și până acum. Voi ați uitat să dați un semn de câteva luni. Când ieșeam în oraș, tot timpul eu plăteam. Și când aveați nevoie, mereu vă ajutam. Te-am iubit ca pe un frate, iar tu m-ai trădat. Fratele tău e înger, dar poate fi și drag. Pentru bani și șmecherie ai vândut o prietenie. N-ai știut coaie ce înseamnă tovărășie. Prieten este cel care mă susține indiferent de situație, nu cel care mă dă jos la prima stație. Mai bine ajut un câine, e mai loial ca tine. Nu meriți nicio bucată de pâine. Acum sunt bine și nu datorită vouă. Când am cerut ajutor, v-ați făcut că plouă. V-am considerat prieten și v-am dat destule șanse. Dar pentru mine ați rămas doar cu cunoștințe false. Pot fi cel mai bun prieten, cel mai mare dușman, cel mai bun frate sau cel mai aprig coșmar. Îți pot fi cel mai bun prieten, cel mai mare dușman, cel mai bun frate sau cel mai aprig coșmar. Biologic vorbind, e ușor să fii părinte, să fii tată peste noapte și să nu-ți aduci aminte. E ușor să dai viață înconjurat de vicii. Părinți sunt cei care fac zilnic sacrificii. Privesc la ai mei, două umbre, două umbre, bolnave cu privirile sumbre. Două vieți condamnate la durere, speranță condamnate la iubire zilnică pe viață. Căci tot ce au muncit, au muncit pentru cei ce nu știu cât de greu faci 1000 de lei. Nu ne-au lăsat să vedem greutatea, ce o poți pe umeri când înfrunți realitatea. Nici eu și nici fratele meu nu am știut niciodată ce înseamnă să-ți fie greu. Tu să nu fii ca mine, fiul meu nenăscut. Iertați-mă, părinți, pentru tot ce v-am făcut. Ei te-au născut și acum se simte lasă. Fără ei casa nu mai e acasă. Dacă-i mai ai, prețuiești cât mai sunt. Eu pentru ai mei am să mă rog în gând. Ei te-au născut și acum se simte lasă. Fără ei casa nu mai e acasă. Dacă-i mai ai, prețuiești cât mai sunt. Eu pentru ai mei am să mă rog în gând. Sunt fiu de tată, fiu de tată. Voi fi tată de fiu sau de fică, odată cu siguranță.
să voi vedea cum e să fii părinte. Forța de sărăcie în loc de pâine, să bați cuvinte. Voi avea un fiu care să-mi spună tata vreau. Voi suporta durerea că nu am ce să-i dau. Poate copilul meu va dori o bicicletă, dar mai mult ca sigur voi da toată pensia pe o rețetă. Sunt efemer, anii vor fugi în urma mea și propriul meu copil de tatăl să va uita. După care va urca la nivelul următor, va purta și el crucea grea de îndrumător și lui se va spune la rândul său: tata vreau. Admir toți părinții care nu se predau. Admir toți părinții care nu se predau. Ei te-au născut și acum se simte lasă. Fără ei casa nu mai e acasă. Dacă-i mai ai, prețuiești-i cât mai sunt. Eu pentru ai mei am să mă rog în gând. Ei te-au născut și acum se simte lasă. Fără ei casa nu mai e acasă. Dacă-i mai ai, prețuiești-i cât mai sunt. Eu pentru ai mei am să mă rog în gând. Oare știi cum e să fii părinte? Hai zi, să muncești, să trăiești pentru copil zi de zi. Să fii lângă el când are temperatură. Să-l susții mai mult ca toți când viața devine dură. Căci prietenii vin, prietenii te lasă. Te întorci la cuibul tău, te întorci acasă. Te așezi în pat cu gândul că urmează o nouă zi. Ce-o trăiești nu pentru tine, ci pentru ai tăi copii. Mai văd oameni bătrâni ce așteaptă să apară vreo știre de la fiii lor. Ce sunt plecați din țară și poștașul nu vine. Iar când vine, nu are pentru acei blestemați de la copii vreo scrisoare. Și îi văd cum inspiră lăcrimând a regret pe acei triști părinți lăsați amanet. Căci pe lume, din toate, cel mai greu e să fii nu copil de părinți, ci părinte de copii. Da, de ce? De nu. E bine, e bine, lasă-mi. Am să cânt și o piesă, cea mai nouă melodie pentru toată lumea prezentă, pentru toți frații noștri și pentru cei care nu mă cunosc. Sunt Ionuș Cercel, băiatul lui Petrică Cercel. Ușor, doar eu și chitara pe spate. Iau. Da dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de România. Da dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de România. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem ma de România, yali yali yali. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem ma de România, yali yali yali. Da dum la dum la da, da dum la dum la da. Dum la dum la da, ma de România. Da dum la dum la da, da dum la dum la da, da dum la dum la da, ma de România. Da, da, da.